Salutare tuturor! Cu ce este mai bun, pe bună dreptate se întreabă mulți dintre urmăritori, președintele Nicușor Dan, decât ar fi fost Crin Antonescu? Și sincer, nu pot să răspund la această întrebare într-un mod care să satisfacă pe multă lume, bună parte dintre oamenii care l-au susținut pe Nicușor și l-au votat, inclusiv eu. N-aveai pe cine să votezi, dar, ca paranteză, de susținut în campanie pro bono, așa cum am făcut-o sute, poate chiar mii de activiști civici. Puteam să sărim peste asta, pentru că, pe bună dreptate, întrebarea este pertinentă: care e diferența între Nicușor Dan și Crin Antonescu? Pentru că, dacă ne uităm la, cum face el din mânuțe, deja m-a lipsit și pe mine, dacă ne uităm la ceea ce s-a întâmplat în aproape un an, 11 luni de președinție a lui Nicușor, vedem că Nicușor Dan n-a făcut nimic important, a numit la parchete, în fruntea parchetelor, niște oameni compromiși, numiți via, prin filiera PSD-istă, după care Nicușor Dan refuză în continuare să se pronunțe și cumva să dezamorseze această bombă cu ceas care urmează să explodeze marți. Da? Mi se pare pe 5 mai va cădea mai mult ca sigur guvernul Bolojan. Deci pentru că cei care speră că nu o să cadă, că eu zic să nu sperați, că sperați degeaba. Am și văzut astăzi că PSD-ul a dat un comunicat și cerându-i PNL-ului să se dezică de Bolojan, să demonstreze responsabilitate pentru a nu târî țara într-o criză din care ar suferi populația. Ei bine, asta este o problemă falsă, de o ipocrizie maximă. După ce tu dai foc guvernării, spui celuilalt: bă, vezi, dacă nu mă lași să-ți o pe la spate în continuare, strici efectul de seră. Deci provoci un efect de seră mai mare. O să murim cu toții. De ce spun toate aceste lucruri? Ce legătură are treaba asta cu războiul din Ucraina? Ei bine, are o foarte mare legătură, pentru că România n-a fost acaparată de către Rusia, precum am văzut la alegeri, au fost atâtea țări, inclusiv Slovacia, Bulgaria mai nou, da? Bulgaria care are euro. Și-au dat și ei cu bățul în baltă, și-au dat cu stângul în dreptul. Urmează și noi să ne împușcăm prin neimplicarea lui Nicușor. Neimplicare care, după părerea mea, poate să ducă la lucruri foarte, foarte grave. Dincolo de lucrurile grave care se vor întâmpla, economice, va fi și o deturnare a parcursului modern, parcursului european, euroatlantic a României, către un parcurs către Moscova. Pentru că ce urmărește AUR? Urmărește PSD-știi din AUR și auriștii din PSD urmăresc același cel comun. Acela care i-a purtat tot timpul în luptă, de pe vremea lui Ion Iliescu. Ăștia tot timpul au fost suveraniști, și Ion Iliescu, și Vadim Tudor, și Năstase, toți mari suveraniști, da? Ponta, nu mai spun. Ei urmăresc reîntoarcerea, cotirea României înapoi, către est, către Moscova. Mă întreb câți dintre membrii PSD, USR, probabil o fi și pe acolo prin USR de sămânță vreo 2-3 infiltrați, dar hai să nu suspectăm USR-ul de așa ceva. Deci dintre membrii PSD, câți dintre ei sunt plătiți de Moscova, așa cum îl plătesc pe Călin Georgescu, așa cum îl plătesc cu siguranță pe George Simion și pe toți ceilalți așa ziși suveraniști și socialiști de caviar. Am văzut-o ieri și pe Domnuca din fruntea socialiștilor europeni, cum ne spunea ea să stăm liniștiți la locurile noastre, că a vorbit cu Grindeanu și o să se rezolve treaba. Ei, dacă nu o să se rezolve treaba și PNL-ul are în sfârșit o ținută morală dreaptă și nu votează și nu merge pe mâna PSD-ului și nu formează guvern așa cum au votat, da?
formează un guvern cu PSD. Ce o să facă PSD? O să facă un guvern cu AUR? Eu sunt chiar curios și totul depinde de PNL aici. De-aia am spus, și o să vă las un link cu comentarii, acum 2 zile, am spus mare atenție, nu mergeți după fenta PSD-AUR, le-am spus celor din PNL, ca să ne înțelegem, să nu meargă după fenta PSD-știlor, adică treaba asta cu stabilitatea, cu hai să ne punem la masă, hai că altfel România crapă, trebuia să se gândească înainte. Da? Poate că, așa cum sunt 2 state care vorbesc limba română, Doamne ferește, asta ar fi visul lui Putin, poate că s-ar putea să existe și un al 3-lea stat. Asta vrea AUR, împărțirea, divizarea României. Da? Un al 3-lea stat românesc vorbitor de al 3-lea stat vorbitor de limba română. Lumea nu se gândește așa de departe, că România s-ar putea, după o astfel de criză, să nu-și mai revină și să se scindeze. Să sperăm că nu. În timpul ăsta, hai să vedem noi cu ce se ocupă Nicușor Dan. El, în loc să participe la lucruri serioase, am intrat așa de curiozitate pe pagina președintelui României, pe care l-am votat și l-am susținut din toți rărunchii, încât, ia uite-l, astăzi am participat la sesiunea specială a Forumului de Afaceri al Inițiativei Celor 3 Mări. Da? Una postare. Zice Alex Sava, îmi vreau votul înapoi. Și eu vreau votul înapoi. Dacă nu o să susțină guvernul pro-european pe Bolojan, eu nu o să mă duc. Dacă o să suspende pe Nicușor, vă anunț după acum că nu o să-l susțin pe Nicușor și nici nu o să mă duc să-l suspend, dar o să mă doar undeva în dos de Nicușor Dan. Și eu mi-aș vrea votul înapoi. Poate că Rasconi era o variantă mult mai bună, nu poate, ci sigur. Uite-l pe ăsta tot la forum. Astăzi a fost forum. Ok, te ocupi de forum. Iată forumul și acum 17 ore. Forumul celor 3 mări. Frumos. Niciun cuvânțel despre Bolojan. A fost întrebat și astăzi. N-a zis absolut nimic. Mucles, marja summitului și acum 19 ore. Da, transatlantice. Deci nicio treabă cu iată, din nou marja summitului, da? Nicio treabă, niciun cuvânțel, nimic, nada, despre situația internă care explodează, da? Mult succes, Nicușor Dan, dar să știi că din ce mă uit așa în comentariile Mătăluță, care, uite, un alt ficus la Cotroceni, după părerea mea ești mai slab președinte, un președinte mai black și mai slab, chiar decât Iohannis, da? Și asta s-ar putea să coste Europa, nu doar România, și Ucraina, care luptă eroic și veți vedea că și astăzi avem vești foarte bune de acolo, pentru că dronele ucrainene au atacat rafinăriile de petrol din orașele rusești Orsk și Perm, aflate la peste 1500 de kilometri de Ucraina. Da? De asemenea, avem o veste foarte interesantă. Marina a lovit un petrolier sancționat în Marea Neagră, marina ucraineană, bineînțeles. Regele Charles spune la în fața Congresului Statelor Unite ale Americii, este nevoie de o hotărâre neclintită în sprijinul Ucrainei. Și avem imagini foarte sugestive cu aceste lovituri ale dronelor ucrainene împotriva acestor puncte foarte, foarte importante, strategice ale Rusiei. De asemenea, am văzut un record de peste 33.000 de drone rusești care au fost doborâte în martie cu dronele interceptoare ucrainene. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, da? Și ale celor de la Deep State. Iată, dronele ucrainene își fac datoria. Autoritățile ruse au raportat atacuri cu drone asupra unor instalații din orașele Orsk, din regiunea Orenburg, și Perm, din regiunea Perm, ambele la peste 1500 de kilometri, 1500-1800 de kilometri de granița cu Ucraina. Grupurile publice raportează un incendiu la rafinăria de petrol Ores Neftegaz Sintez, iar Lukoil din Perm a fost de asemenea vizat.
Rosaviația a introdus restricții temporare privind sosirea și plecarea aeronavelor de pe aeroportul din Orsk și din alte câteva orașe din Federația Rusă. Potrivit Astra, dronele ucrainene au atacat rafinăria de petrol din Orsk, una dintre cele mai mari rafinării de petrol din Rusia. Dronele SBU, ne anunță un alt articol, au lovit de asemenea în noaptea de 29 aprilie aceste situri petroliere ale Rusiei. Hai să și vedem niște imagini. Da, se vede foarte, foarte sugestiv acest incendiu masiv din Orsk. Marina ucraineană a lovit un petrolier sancționat în Marea Neagră. Hai să vedem despre ce petrolier este vorba. Lovit în această dimineață de către o unitate a forțelor navale cu 2 rachete kamikaze Mbek, care au lovit nava sancționată Marquise, care este o cisternă pavilion camerunez fără încărcătură, era la momentul acela, capacitate de transport peste 37.000 de tone. Nava se afla în derivă în zona de 210 km sud-est de orașul Tuapse, care veți vedea astăzi cât a fost de bubuit în ultimele 2 săptămâni. Sunt imagini foarte sugestive și de acolo avem, care nu avea un semnal ICE, o să vă explic imediat despre ce e vorba în acel semnal, și aștepta probabil să fie încărcată pe mare de către o altă navă. Foarte posibil o navă rusească. Acest petrolier Marquise se află sub sancțiunile Ucrainei, Marii Britanii, Uniunii Europene, Elveției, Noii Zeelande și Canadei și a fost folosită de către inamic, de către ruși, pentru transportul ilegal de produse petroliere. Acel semnal ICE se referă la sistem automat de identificare care este utilizat în transportul maritim pentru a identifica navele, dimensiunile și cursul acestor nave. Regele Charles își face datoria față de, nu doar Ucraina, ci față și de Europa în această întâlnire și în acest discurs al său către Congresul American. Este nevoie de o hotărâre neclintită în sprijinul Ucrainei și putem spune că acest lobbyist, care este pentru Ucraina, mare lobbyist Charles, spune că un sprijin puternic pentru Ucraina este necesar în contextul unei instabilități globale care se prefigurează a fi din Europa până în Orientul Mijlociu. Regele britanic a menționat în mod specific că este nevoie de o hotărâre de neclintit pentru a proteja Ucraina și poporul său curajos. Acesta este convins că acest lucru va permite o pace dreaptă și durabilă. Mi-a plăcut foarte mult și remarca care i-a dat-o și un fel de, nu remarcă, replică pe care i-a dat-o președintelui american Donald Trump, în care spune că da, ok, voi ne-ați ajutat în al doilea război mondial, ne-ați ajutat să supraviețuim, dar dacă n-am fi fost noi britanicii, voi n-ați fi existat. Da? Ați fi vorbit limba franceză, n-ați fi existat ca stat anglofon, ca să spun așa. Ați fi vorbit limba franceză sau germană, sau mă rog, referitor la ce spunea Trump, că am fi vorbit cu toții în Europa limba germană, dacă n-ar fi fost Statele Unite ale Americii. Iată, cei de la Noel Reports ca întotdeauna prezintă niște informații la obiect. 2 incendii mari pot fi observate lângă Perm după atacurile cu drone ucrainene. Stația de pompare a petrolului este situată la aproximativ 1500 de kilometri de granița ucraineano-rusă. Da? De asemenea, avem imagini, fără s-a semnalat acest incendiu în desfășurare, la stația de pompare a petrolului Malinovskaya din Perm, Rusia. Vedeți în această imagine aceste 2 zone care sunt înroșite. Dacă apreciați ceea ce fac eu la Animatura, nu ezitați să comentați, să distribuiți acest material
și să vă abonați la canalul Animatura. Ne vedem Tuapse în această dimineață, tancurile petroliere care au fost lovite ieri încă ard. Deci este în curs un atac în continuare în Tuapse, care ține de aproape 2 săptămâni și care au destabilizat total acest port, prin care Rusia a exportat foarte bună parte din combustibil pentru a-și finanța războiul din Ucraina. Iar Putin, așa cum am văzut, spune la un moment dat că situația este stabilă în Tuapse. Iată ce stabilă este. Se raportează de asemenea un incendiu în Perm, în districtul Malinkova din Rusia, după un atac asupra unei stații nodale cheie Transneft, utilizată pentru pomparea, depozitarea și distribuția petrolului. Ia să vedem despre ce e vorba, mi se pare o știre care merită aprofundată. Vedem de la distanță această rafinărie, da? Da? Se vede și mai bine în această imagine. Iată și o fotografie a celor de la Exil Nova Plus, care demonstrează aceste lucruri. Dronele ucrainene au atacat rafinăria de petrol din Orsk. Ia să vedem. Hai să vedem. Se aude sirena. Da? Sunt filmări făcute de către localnicii ruși, da? Ca să nu avem niciun dubiu, care au semnalat aceste 2 drone ucrainene care s-au prăbușit în această zonă a Orskului. Bun. Iată, Ministerul Apărării ucrainean, prin Mihailo Fedorov, a declarat că dronele interceptoare ucrainene au doborât un număr record de peste 33.000 de drone rusești în luna martie. Hai să vedem despre ce e vorba. Mi se pare o veste foarte, foarte interesantă, care merită aprofundată. Vedem în această imagine dronele interceptoare și echipajele care de la mii de kilometri, echipajele de dronași ucraineni, de la mii de kilometri reușesc să distrugă aceste drone rusești Shahed, sau mă rog, este vorba despre dronele Geran rusești, fabricate după patentul celor Shahed. Trecem la ziua 1526 a războiului din Ucraina. Potrivit celor de la Army Inform și a stafului general al armatei ucrainene, rușii au pierdut în ultimele 24 de ore 1180 de militari, 2 tancuri, 3 vehicule blindate de luptă, 54 de piese de artilerie, 2 mijloace de apărare antiaeriană. De asemenea, ucrainenii au reușit să doboare peste 1700 de drone rusești. Dăm un ochi și pe hărțile celor de la Deep State să vedem ce modificări au existat în perioada 25-28 aprilie și începem cu zona de sud, cu zona Hersonului, observând că în această perioadă n-au existat modificări ale fronturilor, nici în zona Zaporojei, așa cum se observă, n-au existat modificări ale fronturilor. Către Pokrov-Smârnograd, observăm că rușii au reușit să vină cu noi câștiguri teritoriale mici, cu pierdere, așa cum vă spuneam, la vest de Mârnograd, cu pierderi foarte mari. Este vorba de aproximativ 2-3 km pătrați, așa cum se poate vedea din această animație, da? 2-3 km pătrați, aici este scara de 1 km pătrat. La sud de Constantinivka, la nord de Pokrov-Smârnograd, vedem că rușii au reușit un avans mai mare, undeva la 3 km pătrați, în această zonă, se observă foarte bine, zona hașurată, da? Rușii reușind să pătrundă în Berestok și reușind probabil să ocupe mai bine de jumătate din această localitate.
Dăm un ochi și în zona Ceasoviar. Observăm că la Stupoci rușii au mai reușit o infiltrare destul de mică, undeva la un sfert de kilometru pătrat în această zonă, da? Și un ochi către zona Limanului. Vedem că în această zonă frontul este, așa cum se poate observa, stabil. Cupiansk mai sunt curios. Așa cum vedem, n-au existat modificări în Cupiansk, decât în nord-estul Cupianskului, da? Vedem aproximativ 2 km pătrați, iar în zona Vovchanskului, da? La nord de Harkiv, observăm că frontul este stabil. Între Harkiv și Sumă, da? Este această zonă pe care rușii au reușit să o cucerească, o parte din ea, de la 1 aprilie, începutul lunii aprilie, până în data de 25 era zona aceasta ocupată de ruși, dar din 25 până în 28 n-au mai existat modificări, așa cum se poate observa, și nici în zona Sumă, așa cum vedeți în această imagine. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești. În viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, la data de 28 aprilie, cu principalele informații. Forțele ucrainene, așa cum știm, au atacat rafinăria de petrol Tuapse peste noapte, în perioada 27-28 aprilie, acesta fiind al treilea atac împotriva rafinăriei în aprilie de până acum. Atacurile din 27-28 aprilie au obligat Kremlinul să recunoască impactul atacurilor ucrainene asupra rafinăriei de petrol Tuapse. Forțele ruse au lansat 123 de drone către Ucraina în cursul nopții, iar forțele ucrainene au avansat recent în direcțiile Harkiv și Orihiv, spun cei de la Institutul pentru Studiul Războiului, și vă prezentăm și hărțile la final. Vedem regiunea Sumă, nord-estul graniței dintre Ucraina și Rusia. Mărim un pic ca să vedem despre ce este vorba. Deci zone în care ucrainenii au reușit să avanseze în direcția Harkivului, care prezintă imagini geolocalizate postate pe 27 aprilie, arătând forțele rusești care atacă o poziție ucraineană la periferia sudică a orașului Vovchansk, la nord-est de Harkiv. Da? Aici este Vovchanskul, iar harta arată destul de concludent. Da? Această zonă, care este cu galben, este disputată, albastru sunt zonele în care ucrainenii le controlează 100%, iar roșu cu roșu rușii. De asemenea, avem harta Harkivului, Donetsk, centura de fortărețe ucraineană din Donbass, care rezistă în continuare, Slaviansk, Kostiantinivka, Druzhivka, Pokrovsk, axa sudică, Zaporojie, Orihiv, Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi, cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!